Bună, sunt Iana! Bine ați venit în bucătăria mea grecească. Astăzi o să vă fac o placintă cu dovlecei și feta. Se numește babaneța. Este o bunătate. Haideți să începem! Tăiem capetele, luăm un bol și punem la răzătoare. După ce am terminat de ras, stoarcem foarte bine să iasă toată zeama. Continuăm cu ingredientele. Punem un pic sare, 250 de ml de lapte, 250 de grame de iaurt, 3 ouă, ulei de măsline, bineînțeles, și 250 de grame de malai. Amestecăm bine. Și acum trebuie să tapetăm tava cu unt. Punem și pe margini și acum turnăm compoziția în tavă. Și într-un bol spargem un ou, punem puțină apă, nu mult, luăm feta de la Olympus, este feta mea preferată. Este o brânză cu aromă bogată, făcută cu rețetă tradițională grecească. Apasăm un pic să intră înăuntru în placintă. Batem un ou cu puțin apă și un pic de ulei de măsline. Așa. Și turnăm peste. Placinta e gata. Punem la cuptor 180 de grade, 50 de minute. Poftă bună!